Salutare! Astăzi vom face un scurt review la noua cameră Benq GH700. Să începem cu aspectul exterior al camerei. Camera este confecționată dintr-un material plastic negru, în mare parte mat, dar are și câteva inserții de negru glossy, cum ar fi aici și aici, partea asta. Această parte este confecționată din cauciuc, deci materialele sunt de bună calitate, la prețul doar de 900 de roni. Are un ecran de 3 inch, un zoom optical de 21x, un difuzor bunicel și cam atât. Discul se rabatează manual. Și cam atât. Niște butoane să-și pornim camera. Așa arată camera la prima deschidere. Nu-i spectaculos, chiar din contră. Să o dăm la o luminositate puțin mai mică. Bun. Așa. Uitați și zoom-ul. Ok. Blitzul, camera are mai multe moduri. Manual, program, HDR, burst, pentru noapte, intelligent scan, mai multe. Ea filmează 180 de pixeli HD cu 60 de frames secundă. Ea dispune de modul HDR care îmbunătățește contrastul, culorile, etc. Și cred că am și câteva exemple. Asta este o poză făcută cu modul HDR on și off. Este o mare diferență. Modul HDR este mai mult gândit pentru natură. Zoomul de 21x este foarte util. Focalizarea este rapidă. Această cameră poate fi denumită un mini DSLR sau o cameră semi-profesională, deoarece are o mulțime de setări, dar nu foarte multe. Cum ar fi nu se poate seta meniul sau alte chestii, dar este un model interesant, merită încercat. Am să vă postez un filmuleț și niște poze făcute cu această cameră. Mulțumesc pentru vizionare!